episod. Alo? Ma, ce vrei? Hai ne jucăm! Îți dau invite! Mi-ai dat invite la jucăm. Da. De ce nu ne apare? Nu știu. Sper că am rezolvat-o. Hai să dăm drumul la joacă. Este Hai, mă! Hai. De nu ne apare. Ce nu ți apare? Nu înțeleg nimic, dar așteptați puțin. E dus. Hai, gata, că sper că l-am mai rezolvat. Trebuia să fac ceva anume pe Scramble. Robux. Dar ascultați-mă puțin, asta și joacă Roblox în fiecare zi. Deci nu zic să fie să fără să nu se joace. Nu mă joc în fiecare zi. Ba da, ba da. Ba nu. David, nu e adevărat. Eu nu mă joc toată ziua. Mai mă las și eu dacă din Robux. Scramble, așa-i? Da, mă joc și asta. Bă, deci am descoperit pe YouTube primul YouTube. Ăsta-s bot. Ăsta-s bot. Ah, mă, da. A meu amor, trebuie să mă aud și eu. Acum, pe bune, trebuie să mă aud și eu. Da, o știu și eu, mă, o știu. Acum să-l câmpă. Deci am... Bă, dă-mi invite, altfel nu merg. Înțeles? Bă, mai banat! Ai, v-am făcut mai mișto. Bă, Bă, tu ai făcut mișto de mine acum? Ghiși. Bă, eu nu înțeleg, bă, de ce nu-mi dai voie să mă joc? Bă, îți dai invite. Bă, bine spune cum. 2, 6. Deci stai. 2 6 7, 7 6 4 3 și dai gata. Ok? Hai. Hai cu mers. Trebuia să spun. Pune fața. Vreau să spun. Și o dat seama după aia. Bă, te-ai schimbat. Am zis că te-ai schimbat. Dacă ai schimbat cumva. Se vedea altfel, știi? Ăla, măi. De ce măi? Măi tu. O, bă, vreau să duc în eraise sau nu să duc. Să duc. Bă, dar eu știu altă chestie. Nu știu ce mai e cu... Dar nu, vă stai să schimb zona asta de film mai sudoku. Și hai să continuăm cu episodul nostru. Acum trebuie să zicem câte... Eu am două speciale din bun. Dar eu să ai una de curent, alta de... Nu, cap mai. Ruby. Hai, mă. Hai, 6, da?
fost banană. Banana care mâncoce. Banană și mănânc și capibară. Unde? Facem concurs acum, da? Acum o să facem concurs, da? Numai două schemă, da, două schemă Deci omul meu cu zura în cap. Nu, nu. Deci banana aia s-a dus la în cap un om. O misiune, am făcut o misiune. Și abia o misiune. Mamă, mamă, aproape sunt de 7. Da, știi că eu sunt mai mult decât tine. Da, funică. Hai, capibarele, doar capibarele. Mănâncă portocalul, hei, capibara, ce frumos. Nu-i mai taie, ca un scons. Și vine apă pe tablete. Vine Stai, mă, tu ai dat meci, tu ai dat meci deja. Aha, mă, hai, mă, dați. Stai, mă. Jucăm de aia cu Rane. Spune cum. Hai. 7, 5, 6, 7, 8, 9. Stai că poți te invit, Invite, poți te invit. Hai. Asta mă spuneți jocul. Nu știu, că abia ai 25 de goane sau 24 de minute, că ne-am 77. Bani, nu ești fică. Dacă ai peste 60 de goane, ești pro. Am 60. Peste 60. Am Bilioane, fică. N-ai nicio. Bă, aproape peste chinul să faci rost. Bă, ce-mi părea chestia asta de banane. Prea bine stau. Aici facem bătălie. Acum facem bătălie. Băi, e un schimb de înghețată. Acum îl văd. Înghețată acum, doar până nu... Uite, vedeți de schimbul? Ce? Este un schimb de înghețată. Uite-l, uite-l, uite. Un schimb de înghețată. Da, l-am văzut. Ai văzut? Da.
le fac și pe Bă, mine. ești Așa, asta ne pică și mie. Păi nu, că șansa să se facă special nu este. Bă, ce nu am făcut. Eu sunt cel mai norocos pe spinul, free spinul. Eu mi-am aplicat o specială pe free spin. O Da, vile, o vile. Zice 100 șanse, e o specială, așa. Zicea așa. Da, dar știi că tu ai avut un schimb special înainte, mă? Nu se poate, banana hot. Hai să fac un bătut în gură. Nu ți-ți lasă, bă! Nu vreau să mă fac. Eu iau coroana. Iau coroana. Fac rost de coroană. Coroană în plus, îți fac petreceri. O să fac un episod de anterior. Sus! Ce palmă! Ce palmă! Bă, ce eu merg pe ea, eu mergeam pe apă. Cam atât cu acest episod. Dacă ți le pune, paș, paș! Paș, paș! Ia, cum mă deci!